Și-a de numai într-o noptat că toate s-au măritat. Asta-i soarta fetelor, cresc și merg la cuibul lor. Una după alta pleacă, rămâne casa săracă. Prin străine a plecat toate, măicuța doar să ne poarte. Răuri de latri mi-au curs, că pe acasă n-a mai ajuns. Când îi vine dor de toate, și-a cobilița în spate, își face drum la fântână, poate fetelor să-i vină. Bună seara, bună seara! Hai, mami, vino! Bine v-am găsit, doamna Viorica! Bine ați venit! Ne bucurăm să vă cunoaștem! Am înțeles că sunteți mare fan al surprizelor! Și... Denisa, cred! Denisa, hai, mami, aici! Aveți aici o familie mare, sunteți binecuvântată cu o familie... Da, cum să nu? ...foarte mare! Avem pregătit o surpriză pentru dumneavoastră. Este cineva care vă iubește mult. Noi, din ce am înțeles, aveți copii ca mulți. Da. Fiecare ar avea pentru ce să vă mulțumească. Dar care o fi fost cu ideea dintre toți? Toate, că sunt numai fete. Dintre soții care vă sunt alături. Toate fetele. Fetele mele, toate. Și ziceți dumneavoastră că surpriza vine de la toate fetele dumneavoastră. Nu vă duceți un pic cu gândul la vreuna dintre ele? Mai mult și mai mult? O fi domnișoara în cauză. Iubita mea, ia uite că ai ieșit afară și ne-ai întâmpinat. Să-mi mulțumesc. Să că ești mare. Pentru tine avem baloanele. Pentru doamna avem aici un tortuleț cu multă dragoste. Avem și un aranjament. La mulți ani, mamă. Doamna, fără emoții. Fără emoții, astăzi e o zi de mare, e o zi de sărbătoare în casa dumneavoastră. Și mai ales că îi aveți strânși. Așa e. În casa părintească îi aveți strânși pe toți. Dar nu mă așteptam. Nu mă așteptam, era altceva. Cu totul altceva, știi. Pentru toate este un timp în viață. Iar ei toți au ales ca astăzi să fie cea mai specială aniversare. Avem câteva cuvinte, avem o melodie pregătită. Dar... Înainte de toate, o să las eu aici aranjamentul. Sau ne ajută cineva cu el? Aici lângă doamna? Fetița. Da. Fetița? Cine lumea e? O să vă citesc câteva rânduri. Doamna și pă... Alegeți un nume. Ștefania. Ștefania? Nu prea e Ștefania. Draga noastră, la mulți ani, Dumnezeu a creat o mamă minunată, o mamă care nu îmbătrânește niciodată. I-a făcut zâmbetul din raze de soare și i-a modelat inima din aur pur. În ochii ei a pus stele strălucitoare, iar în obraj trandafiri roșii. Dumnezeu a creat o mamă minunată și mi-a dat mie această minune. Te iubim enorm, cu mult drag! Aici pe final avem fetele, într-adevăr, toate. Una dintre ele a trebuit să vorbească cu noi. Dar cert este că toate au vrut să vă facă o zi de naștere frumoasă. Să aveți o amintire de la această vârstă. De la 38, nu? Da, ar fi bine. Okay, păi... Fetelor, rămâne 38, da? Da, noi suntem vrăjitori. Astăzi rămâne 38. De mâine încolo o sărbătoriți restul. Bupt. Avem și ginerii toți acasă? Da. Păi nu ne filmați și pe noi, numai pe mama sacră, cu ocazia zilei de naștere. Sunteți o mămică bună, ne iubiți. Gata, nu? Aia putem să o facem tot. Păi da. Vrei și fata.
Mulțumesc. Draga mea, mamă, soacră. Draga mea, mămică. Te iubesc. Și îți doresc multă sănătate și tot ce e mai bun în viață. Bun. Și să fii cum ai fost și până acum și să nu mă mai cerți, că astăzi mă cam certat. Bun. Că să nu ne certăm. Nu, nu. Nu am ce să zic. Să nu ne pui pe timp. M-a crescut măriuța, te plânge ca pralalele. Și-a drept pământul noastră, toate s-au mărit. Asta-i soarta tetelor, cresc și mergă cuibul lor. Mădura de plată, rămâne ca s-a sărată. Prin străine am plecat, poate măriuța doar să ne poarte. Fiecare. Tristețe suflet aduncă, spun la lume drum. De ce ai mai fi crescut fetea, ca să la lume-i pete? Jutură-i gălăt greu, le aștept să fie mereu. Că-ți bătrâne nu mai pot, doar la Să fiți sănătoase, să vă bucurați de ceea ce v-a dat Dumnezeu în viață. Fără mă să iasă, că nu știu. Normal. Din ce am înțeles așa, sunteți fan a surprizelor și nu credeați să vi se întâmple dumneavoastră să vină... Adoptați și cinci băieți. Da. Fiecare trebuie să spună măcar alea două cuvinte magice. La mulți ani, te iubesc. Aici, în față. Draga mea, mămică! Draga, mămică, te iubesc! Da, mă iubesc pe sănătate pe și la mulți ani! Mulțumesc! Bun, e bine! Draga mea, mamă, îți mulțumesc că m-ai făcut, îți mulțumesc că m-ai crescut copilul, să-ți dea Dumnezeu sănătate și să fără lacrimi, fără. Te iubesc! Cam zlăbuța mea! Multă sănătate! Și să fii alături de noi și să rămâi cea mai bună mamă, mai bun și până acum. Mamă și cu Leo. Mulțumesc copiii mei, fetele. Bun. La mulți ani, mami, sănătate, fericire și tot ce îți dorim și îți mulțumim pentru tot ce faci pentru noi. Mulțumim. Hai cu pupicul și îmbrățișarea. De fapt, era și ziua mea. Suntem amândouă în aceea zi. O, perpii! La mulți ani! Haide, stare! Cine să trăiască la mulți ani? Mama să trăiască, mama să trăiască la mulți ani! Și tati să o iubească, nu? Haideți cu dorința și cu stare, luminări! La mulți ani să trăiască, mulți ani, la mulți ani! Bravo, aplauze, mă rog! La mulți ani, la mulți ani, fericiți, la mulți ani.
Bun. Doamna, și cum vă simțiți la ăștia 38 demonstrația a doua oară? Cea mai fericită, că sunt cu toți lângă fiu. Bun, păi și doamna, cum se face chestia? Că surpriza a venit de la fete, de la copii în general, că aveți și gineri, presupun că și ei sunt complicați. Nu știu dacă știu. Cum se face de la copii surpriza și dumneavoastră când suflareți în lumânări și pusărăți dorința în gând? Vă gândireți exact ca la 38 cu gândul decât la domnul soț. Păi e corect, doamna. Doamna, e corect, da sau nu? Nu, să gândim și la fete, sigur. La fete. În primul rând la domnul soț să gândim, mie îmi spuneți. Nu suntem germase. La mine. Soțul mai... Da, și nepotul. Deci, doamna, e corect? E corect? De. Nu se spune. Da, sau... Da. Nu se spune. Da, e corect, vă spun tari. Bun, păi, doamna, vă spun eu, nu prea ar fi corect. Dar acum, dacă tot să nimeri așa, cred că vă convine maxim. Nu? Nu ne supărăm. Fără lacrimi. Fără lacrimi. Draga mea mamă, eu te iubesc și Alice și îți mulțumim că ești lângă noi și noi lângă tine. Să fii sănătoasă și să te bucuri de noi. Te iubim. Bravo. Perfect. Hai, mami, spui și tu ceva? Îți mulțumesc pentru tot ce ai făcut și ne-a fost alături și la bine și la rău și ne dorim și de acum înainte încă 100 de ani să ne fie alături la fel cum ai fost până acum. Te iubim. Perfect. Ceva mai elaborat, te rog. Vrei scrisurile? Draga mea, dar aici imunirea nu se mănâncă deloc, deloc pe parcursul zilei. La mulți ani, pe iată. Și un pupic. Ăla e. Perfect. Pe cine mai avem? Asta e vecina noastră. Perfect. Da. Da. Spuneți. Vă iubesc, fetele mele, și pe gineri și pe fetele iubesc din tot sufletul meu. Nu știu, rămâsăi așa pentru că nu știui. Bun, și ceva... Îl vedem noi. Mai târziu. No, îl prindeți dumneavoastră la înghesuială. Da. La înghesuială! Așa, așa. Bun. Opa! La unire! Mai avem un tortuleț. Păi am înțeles că este... Cine a zis că este născut astăzi? Nu. Ha? Nu? Nu te cheamă Denisa. Nu. Este în spate. Nu am înțeles. Păi atunci Denisa, draga mea. Două cadouri avem de la cineva care te iubește mult. Și azi că dacă tot venim aici la bunica, să-ți facă și ție un cadou mai deosebit. Chiar dacă nu sărbătorești chiar azi cei 14, Te uiți la domn. Îi sărbătorești? Nu-i sărbătorești astăzi. Nu. Avem totuși un mesaj și o melodie. De la un băiat. Dintre toți băieții de avem aici sau poate nu? Nu, de aici cred că... Cine să fie? La muzică. Nu muzică, nu fără muzică. Avem aici tortulețul tău de 14. Un pic mai înainte. De acum încolo te pregătești de buletin. Păi ce să mai că am făcut pozele de el. Gata, îl facem acum. Avem și o șampanie pentru tine. Și... Ce am aici nu-ți dezvăluim. Treceți voi amândoi. O să-ți citesc cum i-am citit lui bunica. Două, trei rânduri. Da? Să vedem ce... Mami. A, deci tot la mami. Da, mami. Mami, ești capul răutăților, ce să mai... Scumpa noastră, trandafirii pe care i-ai adunat în cununa vieții tale, lasă-i astăzi să se împletească într-un buchet al împlinirii.
fie ca și florile iubirii să-ți împodobească viața și să-ți vezi toate dorințele împlinite. Te iubim mult, suflet blând și minunat, și îți mulțumim că ne-ai ales să-ți fim părinți, bunici, mătuși, unchi și verișori. Îți dorim tot ce este mai bun și mai frumos în lume și multă sănătate și fericire. La mulți ani, frumoși și sănătoși, minunea noastră! După cum ai văzut, n-aveam un singur nume. Toți cei care s-au adunat astăzi aici să o sărbătorească pe bunica, te sărbătoresc și pe tine, pentru că urmează să fie și ziua ta. Avem aici din inimă pentru draga noastră fiică. Să-ți rămână amintire aceste zile frumoase. Este totuși o vârstă specială. De acum încolo, ești fată cu buletin. Nu, mai de măritat după 18 încolo. Tati, dar nici tu nu mâncași azi. Nu prea. Păi nu e gata oaia. Eu vreau muzică. Perfect. La Dumnezeu să fiu fericit și eu, să ne dea o mândră fată, să fim noi mamă și tată, să o iubim ca pe o rege pentru bunătatea sa. Fata tati, fata mamei, tu ești cel mai scump odor. Haideți, fiecare! Tu ești o floare, dulce și mântuietoare. Fata tatei, fata mamei, nu compar nimic în lume cu splendoarea ta minune. Ești mărgărita. Te-am crescut noi cu drag, ți-am privit și primul pas, primul zâmbet și surâs, de bucurie am și plâns. Acum tu, când ești mai mare, lumine mare, și mă rog la Dumnezeu să te aibă în pază el. De casa părintească, de mamă și de tată. Soluții l-am vegheat, multă grijă ți-am purtat, și de veche noi vom sta așteptând revenirea ta. Fata tatei, fata mamei, tu ești cel mai scump odor. Dulce și mângâietoare. Fata tatei, fata mamei, nu compar nimic în lume, darul lumii. La mulți ani, iubita mami, sunt mândră că sunt mămica ta. Ești cel mai scump și cel mai minunat copil din lume. Te iubesc mult, mult. Și o să-ți fiu alături cu totul. Poată să fii cu minte cum ai fost și până acum, să ne asculți și mamaie te iubește. Perfect. Mușica te iubește mult și cu tot ce vei avea tu nevoie, Mușica va fi alături de tine. Îți doresc să fii sănătoasă, cu minte și tot ce e mai bun din viață Dumnezeu să-ți dea. Mușica, păi ce făcurăm?
Să fii sănătoasă, fericită și iubită de cine vrei tu. Perfect! Cum facem cu boxa? Iubirea lui Aci. Eu îți doresc să fii sănătoasă, să ți-a spus părinții, și să nu te mărzi la 50 de ani încolo. Să dai cât mai maxim, repede maxim drumul. 18. Dar mai am nevoie de tine cu Alice. Poata mea scumpă, Uța te iubește, să fii sănătoasă, să înveți carte, s-a spus pe mami, s-a spus pe tati și să fii sănătoasă. Multă fericire să-ți dea Dumnezeu. Și iubire. Și iubire, da. Așa. Te iubește, Uța. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Tare în lumânării. Mult an trăiască! Bravo, aplauze! La mulți ani, la mulți ani, fericiți să trăiți! Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani, fericiți, la mulți ani să trăiți! Mulți ani! Bun, Denisa, cum te simți la ăștia 14 de intime săptămâna viitoare? Draga mea, păi și cum facem cu dorința aia? O spunem față de mami și tati? Nu o spunem? Nu, că nu se îndeplinește. Deci, o spun sau nu? Nu, hai. Bun, hai mami și tati amândoi cu un pupic la fată, unul dintr-o parte, unul dintr-o parte. Stați acolo, vă rog. N-ai curaj? Nu. Pe toți? Pe toți. Și... Și... La mulți ani, Denisa! Spune! Mulțumesc! Și? Vă iubesc! E mulți! Păi unul și... Bun, rămâne! Reuri de lătri mi-au curs, că pe acasă n-am mai ajuns. Când îi vine dor de toate, își ia cobilița în spate, își face drum la fântână, poate fetelor să-i vină. Ciutura din mână, să-i scot apă din pântână.
să mai țină copilița. Taci, măicuță, nu mai plânge, care ci să-ți o ridice. Fie zi, mă voioasă, că noi am venit acasă. M-am rugat la Dumnezeu să fiu fericit și eu, să ne dea o mândră fată, să fim noi mamă și tată, să o iubim ca pe o regină, focul iubirii să nu se stingă și să ne mândrim de ea pentru bunătatea sa. Fata tatei, fata mamei, tu ești cel mai scump odor. Pentru noi tu ești o floare, dulce și mângâietoare. Fata tatei, fata mamei, nu compar nimic în lume cu splendoarea ta minune. Ești mărgăritarul lumii. Te-am crescut noi cu mult drag, ți-am privit și primul pas, primul zâmbet și surâs, de bucurie am și plâns. Acum tu, când ești mai mare, luminezi ca un soare și mă rog la Dumnezeu să te aibă în pază El. Fata tatei, fata mamei, tu ești cel mai scump odor.